Mulțumim Domnului pentru bucuria și harul acestei zile și pentru lucrarea Mântuitorului, pe care prin Duhul și Cuvântul Său cel Sfânt a făcut-o și în inimile acestor oameni. Și vreau să vă citesc câteva cuvinte din ceea ce prorocul Isaia, scrutând veacurile, spunea despre Domnul Iisus Hristos, mielul fără cusur și fără prihană, dat pentru păcatele noastre, în suferința și în agonia crucii, pentru ca noi să putem găsi pacea cu Dumnezeu. Domnul a găsit cu cale să-L zdrobească prin suferință, dar după ce își va da viața ca jertfă pentru păcat, va vedea o sămânță de urmași, va trăi multe zile și lucrarea Domnului va propăși în mâinile Lui. Va vedea rodul muncii sufletului Lui și se va înviora. Prin cunoștința Lui, robul meu ce neprihănit, va pune pe mulți oameni într-o stare după voia Lui Dumnezeu și va lua asupra Lui povara nelegiuirilor lor. Amin. Amin. Să-i mulțumim Domnului pentru că și astăzi Dumnezeu cheamă oameni la mântuire. Și astăzi harul Lui este deschis și astăzi dragostea Lui cheamă bărbați și femei, tineri și bătrâni, la împăcarea cu El și la darul mântuirii și al vieții veșnice. Acum botezul și în următoarele momente vom lăuda pe Domnul cu o cântare, în timpul căreia ne vom închina Domnului și cu darurile noastre de bunăvoie și în acest timp vom intra în baptistier. Haideți să ne ridicăm. Fiecare urmează. Și din toată Iudeea și din toate împrejurimile Iordanului au început să iasă la El și mărturisindu-și păcatele, erau botezați de El în râul Iordan. Dar când a văzut că mulți din farisei și din saduchei vin să primească botezul Lui, le-a zis: pui de răpârci, cine v-a învățat să fugiți de mânia viitoare? Faceți roade vrednice de pocăința voastră. Și să nu credeți că puteți zice în voi înșivă: avem ca tată pe Avram. Căci vă spun că Dumnezeu din pietrele acestea poate să ridice fiii lui Avram. Iată că securea a și fost înfiptă la rădăcina pomilor. Deci orice pom care nu face roadă bună va fi tăiat și aruncat în foc. Cât despre mine, eu vă botez cu apă spre pocăință, dar cel ce vine după mine este mai puternic decât mine și eu nu sunt vrednic să-i duc încălțămintele. El vă va boteza cu Duhul Sfânt și cu foc. Acela își are lopata în mână, își va curăți cu desăvârșire aria și va strânge grâul în grânar, dar pleava va arde într-un foc care nu se stinge. Atunci a venit Iisus din Galileea la Iordan, la Ioan, ca să fie botezat de El. Dar Ioan căuta să-L oprească. Eu, zicea el, am trebuință să fiu botezat de tine și tu vii la mine? Drept răspuns, Iisus i-a zis: lasă-mă acum, căci așa se cade să împlinim tot ce trebuie împlinit. Atunci Ioan l-a lăsat. De îndată ce a fost botezat Iisus, a ieșit afară din apă și în clipa aceea cerurile s-au deschis și a văzut pe Duhul lui Dumnezeu coborându-se în chip de porumbel și venind peste el. Și din cerul s-a auzit un glas care zicea: acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc plăcerea. Amin. Amin. Iată, botezul este lucrarea pe care o facem la porunca Domnului Hristos și în ascultare de vocea sa. Pentru că El, la plecare din lumea aceasta, a lăsat bisericii sale și ucenicilor săi ascultători și loiali cuvintele pe care le găsim scrise în Matei, capitolul 28. Cei 11 ucenici s-au dus în Galileea, în muntele unde le poruncise Iisus să meargă. Când l-au văzut ei, i s-au închinat, dar unii s-au îndoit. Iisus s-a apropiat de ei, a vorbit cu ei și le-a zis: toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin. Amin. În ascultare de Cuvântul lui Dumnezeu, așa cum ni l-a lăsat Mântuitorul.
Ne rugăm ca Domnul să ne ajute să împlinim porunca aceasta. Amin. Sfinte Tată Ceresc, îți mulțumim în numele Domnului Hristos pentru harul mântuirii și privilegiul de a împlini porunca Ta în această zi, pentru că aceste suflete care s-au întors la Tine mărturisesc legământul în care au intrat, legământul prin Domnul Iisus Hristos cu Tine, Dumnezeule Tată, și prin jertfa Lui, legământ pe care, iată, astăzi îl mărturisesc în apa botezului, cu bucurie și prin Duhul Sfânt. Te rugăm, Doamne, să lași peste ei darul Duhului Sfânt și pecetea cerească și Tu să-i întărești cu putere și bucurie să-ți fie credincioși toată viața. Fă ca cuvântul vestit astăzi să aducă rod în inimile celor ce l-au ascultat. Și Duhul Sfânt al lui Dumnezeu avem încredințarea că Tu îți vei face în taină lucrarea în inima fiecăruia în care a fost semănată sămânța cuvântului ceresc. De aceea ne închinăm și Te lăudăm, Tată, în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Amin. Vă rog să luați loc. Domnul Iisus ne spune Sfânta Scriptură că a venit la ai Săi. Și ai Săi nu L-au primit. Dar tuturor celor ce L-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, de a da dreptul să se facă copii ai Lui Dumnezeu. Amin. Amin. Lidia, înaintea lui Dumnezeu Tatăl amantelor văzuți și nevăzuți, te întreb, crezi că Domnul Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal? Pe baza mărturisirii credinței tale și la porunca lui Dumnezeu te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul Său Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Dumnezeu a trimis pe Fiul Său în lume nu ca să judece lumea, ci ca lumea să fie mântuită prin El. Emi, înaintea lui Dumnezeu, a martorilor văzuți și nevăzuți, te întreb, crezi că Domnul Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal? Da, cred. Pe baza mărturisirii credinței tale și la porunca lui Dumnezeu te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Amin. Sunt aici, sta la dispoziția ta. Sunt aici, voind să fac doar voia ta. Sunt aici și vreau de voia să-ți numesc viața mea. Sunt aici. Adevărat, adevărat vă spun, a zis Domnul Hristos, că cine ascultă cuvintele mele și crede în Cel ce m-a trimis, are viață veșnică și nu vine la judecată, ci a trecut din moarte la viață. Amin. Ramona, înaintea lui Dumnezeu, amatorilor văzuți și nevăzuți, te întreb, crezi că Domnul Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal? Da, cred. Pe baza mărturisirii credinței tale și la porunca lui Dumnezeu te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Ce minune va fi când Domnul va veni, toți aleși Domnului cu El vor fi.
Ioan, capitolul 14, versetul 1 la 6, este un pasaj pe care aș vrea să-l citesc. E un pasaj foarte frumos și cuvântul Domnului spune despre Domnul Iisus Hristos. Mântuitorul zice ucenicilor și bisericii sale de astăzi: să nu vi se tulbure inima. Aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. În casa Tatălui meu sunt multe locașuri. Dacă n-ar fi așa, m-aș fi spus. Eu mă duc să vă pregătesc un loc. Și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. Știți unde mă duc și știți și calea într-acolo. Doamne, i-a zis Toma, nu știm unde te duci. Cum putem ști calea într-acolo? Iisus i-a zis: eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Amin. Tatăl cel înaintea martorilor, văzuți și nevăzuți, înaintea lui Dumnezeu Tatăl. Te crezi că Domnul Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal? Pe baza mărturisirii credinței tale și la porunca lui Dumnezeu te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Însă cum nicăieri niciodată gândul meu al lui Domnul aștept. În Iisus viața mea e bogată, stea eternă în cerul etern. În Iisus viața mea e bogată, stea eternă în cerul etern. Evanghelistul Ioan își încheie cuvintele pe care le scrie spunând: dar lucrurile acestea au fost scrise pentru ca voi să credeți că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și crezând să aveți viață în numele Lui. Amin. Amin. Frate Marian, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, înaintea lui Dumnezeu te întreb: crezi că Domnul Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal? Cred. Pe baza mărturisirii credinței tale și la porunca lui Dumnezeu te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Amin. Dragostea Lui m-a ridicat din valul de păcat și m-a salvat. Dragostea Lui m-a ridicat din valul de păcat și m-a salvat. Seara aceasta s-a scris o pagină în cer. Pentru că Evanghelia Mântuirii a fost vestită. Și este har de credință, de pocăință, de întoarcere la Dumnezeu. Mă rog din toată inima ca Duhul lui Dumnezeu să o facă roditoare oriunde sunt oameni care încă nu s-au împăcat cu Dumnezeu în locul acesta. Și Dumnezeu să ne învrednicească pe toți cei care am pornit pe calea mântuirii. Să ducem această veste bună cu viața și cu cuvintele noastre spre slava lui Dumnezeu și mântuirea multor oameni. Amin. Amin. Ceea ce am făcut noi astăzi aici este împlinirea poruncii lui Hristos Domnul, așa cum am citit. Botezul nu-i ciudățenia sectanților sau unor baptiști din Berceni. Botezul e porunca lui Iisus Hristos și așa a făcut Hristos și așa au făcut apostolii Domnului și așa a făcut biserica primară, pentru că este mărturia unui cuget curat înaintea lui Dumnezeu și a oamenilor și este un simbol al morții și al învierii împreună cu Hristos și prin botez oamenii își mărturisesc legământul lor cu Dumnezeu prin Hristos și se alipesc bisericii locale. De aceea, în ascultare de Dumnezeu, am mărturisit și cu cuvântul și cu fapta această lucrare pe care Dumnezeu ne-a poruncit-o. Și, iubiții Domnului, în seara aceasta nu e o întâmplare că sunteți aici. Dumnezeu va netezi calea și programul și timpul și voința. Dumnezeu a mai văzut încă o dată la inima voastră.
El spune, iată, eu stau la ușă și bat. Dacă aude cineva glasul meu și deschide ușa, voi cina cu el și el cu mine. N-aștepta să vină ziua de mâine spunându-ți în inimă, nu sunt încă pregătit. Mâine. Și mâine, zice Satan, e foarte bine, dar mâine. Nicăieri în Biblie nu se spune să fii pregătit și să aștepți ziua când. Dumnezeu zice, astăzi, ia o hotărâre, cheamă numele Domnului și vei fi mântuit. Pentru că oricine va chema numele Domnului va fi mântuit. Cheamă-L, strigă-L și El va veni în inima ta. Doamne, dă-mi și mie iertarea de păcate, dă-mi și mie mântuirea. Eu credință nu am suficientă și putere nu am, dar știu, Doamne, că dacă Tu vii, mă vei ajuta. Și Dumnezeu abia așteaptă să vină cu harul Său peste toți cei ce cheamă numele Său. De aceea, nu pleca din locul acesta fără să-i spui din inima ta, Doamne, vino și în viața mea. Și Dumnezeu să-ți dea putere, pentru că nu ai decât de câștigat și aici și în veșnicie. Fie ca Domnul să asculte rugăciunea care s-a făcut în seara aceasta pentru mântuirea multor suflete și pentru binecuvântarea celor care au pornit pe calea mântuirii. Amin. Doamne Dumnezeule cel viu și adevărat, Tatăl nostru care ești în cerul, ne închinăm înaintea Ta cu mulțumire, recunoștință și laudă, pentru că Ți s-a mărit faima prin împlinirea făgădinților Tale. Îți mulțumesc, Doamne, că și fratele Emi a găsit harul iertării prin credință și pocăință în jertfa Domnului Iisus Hristos. Îți mulțumim pentru mărturia care a depus-o înaintea Ta și înaintea martorilor văzuți și nevăzuți. Te rugăm să-L binecuvântezi în tinerețea Lui, să-i binecuvântezi și viitorul și profesional și în căsnicie. Și să-L ajut, Doamne, ca să fie o bună mărturie în familie, la locul de muncă, în biserică, în societate. Te rugăm, Doamne, Duhul Sfânt, să leg pe brațele Tale și să-i dai Tu darul pe care consider necesar ca să te mărturisească pe Tine. Îți mulțumim, Doamne, pentru că Tu îl vei întări și trupul, și sufletul, și Duhul. Pentru că ai început o bună lucrare în el, îți mulțumim că o vei duce la bun sfârșit până în ziua veșniciei. Și pentru fratele Floricel, îți mulțumesc, Doamne, că Tu l-ai binecuvântat să ajungă acest moment fericit. Tu îi cunoști inima, îi cunoști gândurile, îi cunoști viitorul, îi cunoști întreaga viață. Îți mulțumim, Doamne, că Te-a mărturisit și El cu toată inima ca Mântuitor și Domn personal. Această mărturie Te rugăm să o pecetuiești cu Duhul Tău cel Sfânt și l ajut, Doamne, ca să fie o binecuvântare în familia Lui, între rudenile Lui, la locul de muncă, în societate. Iar în biserica Ta, Doamne, Tu să-L binecuvântezi cu darul pe care îl consideri, ca să-L pună în valoare pentru slava Ta și binecuvântarea celor din jur. Te rugăm, Doamne, pentru că mari secerișuri și puțin lucrătorii, să-L faci și pe fratele Floricel și pe ei lucrătorii în via Ta. Îți mulțumim, Doamne Iisuse Hristoase, pentru biserica aceasta și Te rugăm frumos ca Tu să o binecuvântezi și cu alte suflete care se cunoască pe Tine. Slăvit să fie și Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt. Amin. Mulțumim, Tată Ceresc, pentru Lidia, pentru lucrarea minunată care ai făcut-o în viața ei, pentru că Tu Te-ai atins de trupul ei, de mintea ei, de Duhul ei și ai făcut schimbarea minunată spre mântuire și regenerare. Îți mulțumim că ai făcut chemare din tinerețe și fă, Doamne, ca inima ei să se încreadă în Tine în orice zi, în orice vreme și Tu să o călăuzești prin puterea Duhului Sfânt, așa încât toate deciziile ei să Te onoreze pe Tine. Doamne, dă-i putere să se încreadă în Tine și orice temeri să fie alungate și Tu să îi binecuvintezi inima cu o credință puternică și cu pacea Ta. Izbăvește de toată ispita celui rău și dă-i putere să rămână tare și să Te slujească pe Tine ca odinioară Lidia. Și, Doamne, fă o lumină și o binecuvântare și în casa ei, și acolo la școală și oriunde este. Fie Duhul Tău peste ea, spre a Te sluji și a Te glorifica prin toată trăirea ei până când o vei chema la Tine. Amin. Îți mulțumim și pentru Ramona, Doamne, că Tu ai căutat-o din pruncie, Tu ai vorbit inimii ei, Tu ai pus în ea gândul veșniciei și ai făcut-o să Te caute și să înțeleagă cuvântul Tău. Mulțumim că ei Te-a descoperit. Binecuvânt-o, Doamne, cu o inimă supusă Duhului Sfânt. Deschide-i mintea să înțeleagă tot mai mult cuvântul Tău și să împlinească voia Ta. Dă-i putere să fie o lumină pentru soțul ei, pentru rudele ei. Și dă-i cuvinte potrivite ca să știe când să tacă și când să vorbească.
Doamne, dă-i putere ca să-și ia crucea, să te urmeze pe Tine și să aducă rod pentru Tine. Nu lăsa, Doamne, să cadă pradă ispitelor, ci dă-i biruință peste toate încercările. Și mâna Ta cea bună să facă o binecuvântare acolo unde ai așezat-o. Iar în biserica Ta, fă o viță, o mlădiță roditoare în vița Hristos. Ascultă rugăciunea Ta în numele Domnului Hristos. Amin. Mulțumim, Doamne, pentru Marian, pentru că i-ai dat putere și Tu i-ai deschis mintea și inima ca să cheme numele Tău și să se hotărească pentru Tine. Mulțumim, Doamne, că în îndurarea Ta cea mare ai arătat credincioșie față de promisiunile Tale acelora care au pus multe lacrimi în burduful Tău pentru sufletul lui. Mulțumim, Doamne, că ești credincios și dai dovadă pentru toți aceia care ne dăjduiesc pentru dragii lor la Tine, că Tu într-o zi vei lucra, slăvit să fie numele Tău. Te rugăm să-L întărești prin Duhul Sfânt, să-i dai înțelepciune și să îi dai călăuzire toată voia Ta. Fă un slujitor al Tău, fă un lucrător al Tău, fă ca timpul care îl are la dispoziție să nu risipească, ci să-L chipzuiască pentru împărăția și lucrarea Ta. Ajută-L să crească în credință, ajută-L să fie un preot în casa Lui și, Doamne, dă-i putere ca să Te slujească toată viața Lui. Lasă Duhul Tău peste el să-l călăuzească și să-l crească și Tu să Te proslăvești prin el. Binecuvântă-i familia și fratele lui, Doamne, cercetează cu pocăință și pe cei dragi. Doamne, binecuvântă Tu biserica aceasta cu harul cercetării, al trezirii spirituale și cu mult rod spre slava Ta. Mulțumesc pentru toți aceștia, pentru ziua aceasta de bucurie, pentru sărbătoarea care ai făcut-o în cer și pe pământ. De aceea Te lăudăm, Tată, pe Tine, Doamne Iisuse, și Duhul Sfânt de acum și până în veci de veci. Amin. Râul binecuvânt